Știați că unul dintre cei mai puternici oameni din Uniunea Sovietică era în același timp un criminal în serie care vâna femei pe străzile Moscovei? Lavrenti Beria conducea poliția secretă a lui Stalin și orchestra execuții în masă. Dar noaptea mergea prin oraș în sedanul său negru, căutând victime. Gărzile sale răpeau femei și fete de pe stradă, ducându-le la conacul său privat. În subsolul casei sale avea camere de tortură special amenajate. Sute de femei și copii au dispărut pentru totdeauna acolo. Poziția sa de putere îl făcea de neatins. Nimeni nu îndrăznea să-l acuze. Timp de decenii, Beria a continuat această vânătoare nocturnă. Martorii spun că râdea în timp ce își selecta victimele. Foarte puțini au supraviețuit pentru a povesti oroarea. Doar după moartea lui Stalin în 1953, succesorii acestuia au descoperit amploarea crimelor sale personale. Au fost șocați să afle că șeful lor de securitate era un monstru. Beria a fost arestat și executat în același an.